s-a moreșit, Duhul morește. Cuvântul a slăvit viața, s-a omorât, sfârșitul este lângă ușă. Pentru aceasta, ticălosul meu suflet, ce vei face când va veni judecătorul să cerceteze cele ale tale? Scriptura cea așezată de El, care îți povestește ție de cei drepți și de cei nedrepți, din care celor de-al doilea, adică celor nedrepți, ai urmat, o suflete, greșind lui Dumnezeu, iar nu Scriptura nu este băgată în seamă întru tine. Profeții au slăbit și tot cuvântul celui drept și rănile tale, o suflete, s-au înmulțit, nefiind doctor care să te vindece. Tine suflete la înduieșoare. Refnește dar drepților, iar de păcătoși te leapădă. Și înduplecă pe Hristos cu rugăciuni și cu postiri și cu curăția și cu cuvință. S-a deschis ușa împărăției acum și o apucă mai înainte farisei și vameșii și desfrânații, pocăindu-se. S-a făcut om împreunându-se cu mine prin trup și toate cele câte sunt ale mii, cu voia le-a împlinit afară de păcat, arătându-ți o suflete pilda și închipuirea smereniei sale. Mulțimea pruncilor a făcut-o mucenici, pe bătrânul l-a mărit și pe văduva cea bătrână, de la care n-ai râs nici suflete, nici faptele, nici viața, dar vai ție când vei.
vești judecat. Focul mielei, depărtându-te de răutățile tale.